Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit cu drag pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba. Ai link în primul comentariu. De asemenea, îți reamintesc de platforma Destiny, unde îți poți întâlni sufletul pereche. La fel, ai link în primul comentariu. Și îți reamintesc și de Connectify Hub, locul în care îți poți face un birou virtual și poți scăpa de grija programărilor. Hai să vedem așadar. Multe mesaje din partea acestui oracol. În primul rând avem cifra 2, foarte importantă, și avem așa cineva care acceptă ceva radical. Da? Deci este vorba despre o acceptare radicală. Pentru unii văd aici că e ceva legat de o conexiune puternică între tine și cineva, sau pentru alții putem să discutăm și despre un moment în care reușești aici să te echilibrezi. Da? Ești foarte hotărât în legătură cu o relație, în legătură cu o colaborare importantă. Apoi avem așa resurse foarte puternice. Avem numărul 29. Deci pentru unii simt aici că este vorba despre un personaj care la exterior este mai dur, nu permite nimănui să se apropie de el, este cineva care se apără de tot felul de lucruri, însă este o persoană care are foarte multe resurse la interior. Este cineva care rezistă într-un mediu ostil, este cineva care rezistă într-un mediu foarte, foarte complicat. Poate discutăm despre un moment, uite, în care tu ești mai radical din fire, da? Sau cineva. E un moment în care, uite, se pune o limită, se pune o pauză, e un sfârșit, e ceva care se petrece aici. Deci o persoană care cumva e mai radicală din fire și care își pune anumite granițe. Următorul mesaj este o poartă. E ca și cum ți se spune să fii hotărât să mergi înainte. Avem numărul 55, foarte important. Deci este vorba despre schimbări la dublu. Este vorba și despre o schimbare din punct de vedere energetic, dar și din punct de vedere fizic. Da? Apoi următorul mesaj este inițiere. Numărul 54. Deci este despre a iniția ceva. Este despre a acționa într-un anumit mod. Este și despre a fi deschis să faci lucrurile diferit, să te deschizi către o cale diferită. Deci avem și acest aspect. Eu cred că este și despre a recunoaște ce resurse ai în interior și este despre a încerca pe cât posibil aici să mai lași din aceste moduri de a te manifesta, pentru că văd aici foarte multă răceală. Iar apoi, la baza pachetului, avem așa noi începuturi. Deci, pentru unii discutăm despre o nouă cale pe care e nevoie să o urmați, un nou mod de a acționa, un nou mod de a privi lucrurile. Bun. Hai să vedem în continuare ce spune și acest oracol. Avem spirit, da? Din nou, ideea de inițiere. Deci e ca și cum ți se cere să înveți ceva nou, să te inițiezi în ceva nou, să acționezi într-un mod nou. Și avem așa o oglindă malefică, da? O umbră. Deci poate este vorba despre a vedea și umbra ta, este vorba despre a-ți învinge o teamă, dar pentru unii este vorba despre o nouă etapă care se deschide. Este o etapă extraordinar de frumoasă. Mai vreau o carte. Da? Discutăm despre o transformare extrem de profundă. Este ideea de a lăsa în urmă vechiul tău spirit sau de a lăsa în urmă acest mod spinos, acest mod ciudat de a acționa, da, dur, pentru că văd aici clar o persoană extrem de radicală care își pune niște ziduri, da, care nu permită pur și simplu să intre acolo. Pentru unii simt că e vorba de o persoană foarte apropiată vouă care trece prin astfel de transformări extraordinar de puternice și care în acest moment, cel puțin, are nevoie de ghidarea ta, da? Are nevoie să-l inițiezi sau să o inițiezi spre o nouă viață. Avem toamnă, da? Deci e vorba de abundență.
abundență, despre a invoca abundența, da? Doar că abundența asta se invocă, da? Și se evocă atât timp cât îți pui niște limite, da? Este despre a pune niște limite din acest punct de vedere, da? Și avem, uite, tarot, deci e vorba de ghidare. Nu degeaba a intrat pe această citire, cu siguranță. Dacă tot ai ieșit acest mesaj, vreau să iau mesaje din partea tarotului în acest moment și apoi vom mai lua mesaje din partea oracolului. Ok, au ieșit multe mesaje. În primul rând văd aici o perioadă de odihnă, de liniște. Poate să fie și un moment în care e ca și cum ai o viață duală, da? Odihna, da, face parte din viața ta și văd că acorzi o foarte mare prioritate, da, acestei idei de odihnă, dar pe de altă parte mai văd aici și faptul că te lupți, da, dai directive, îi conduci pe ceilalți, îi ghidezi, îi ajuți. Ce mai văd foarte important, da, pentru unii dintre voi este faptul că în acest moment văd eu că e ca și cum te lupți pentru liniștea ta, te lupți pentru sufletul tău. Apoi avem 10 de spade și steaua, deci este clar aici un sfârșit puțin dureros, dar și un nou început, un nou mod de a acționa. Steaua poate să reprezinte, bineînțeles, și o inițiativă nouă și o idee nouă, da? Ceva total diferit care se petrece în viața ta. Hai să mai vedem o carte. Pentru că e clar că undeva e ca și cum simți că ai obosit. Avem împărăteasa și regina de monede, o legătură aici foarte puternică cu ideea de abundență, încredere, grijă față de cineva. Mai văd, bineînțeles, și o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar văd și o legătură cu zodia Balanță pentru unii dintre voi. Deci discutăm foarte clar în acest moment despre faptul că o schimbare trebuie făcută în viața ta. Este clar că încrederea, grija, abundența, toate astea cresc pentru tine. Mai vreau o carte. Turnul 4 de bâte. Da, e ca și cum face aici o schimbare, da, în ochii celorlalți. Pentru unii poate să însemne și un eveniment neprevăzut care are loc în viața voastră. Patru de cupe. Și parcă e ceva care nu place, nu convine. Poate avea legătură și cu o persoană puțin plictisită, obosită. Avem 2 de monede. Ești prins aici între două lucruri, două activități, două persoane, două situații diferite. Spânzuratul, cavalerul de cupe, 5 de spade, o legătură cu zodia pești, dar văd aici clar o persoană care se sacrifică, poate să fie și o persoană cu o problemă fie de suflet, fie o problemă de sănătate, este o persoană care se simte blocată, e o persoană care se consideră neîndreptățită sau cineva care, știu eu, e gata să vină să te ajute, să se sacrifice, să vină să te ajute într-o nedreptate, într-o problemă în care tu ești. Ok. Simt să iau un mesaj din acest oracol. Și avem așa, prietenie. Deci prietenia este foarte importantă. Da? Și avem profeție, că și cum ceva se îndeplinește aici. Ceva se îndeplinește legat de ideea de prietenie. Pentru unii poate e ceva legat și de faptul că într-o relație prietenia este extrem de importantă. Putem să discutăm și despre așa ceva. Da? Și avem luna de aur. Deci, din nou, ideea de abundență, da? Din nou, ideea de creștere. Mai vreau o carte.
Ce mai văd aici e că anumite lucruri se aliniază în viața ta, da? Și văd că tu primești foarte multă ghidare în acest sens, însă este important să și asculți acele semne pe care Universul ți le oferă. Și mai văd că ești foarte protejat, da? Ești foarte protejat, e ca și cum ai un fel de dreptate în viața ta, da? Sau ai un drept divin de a fi protejat. Asta văd foarte, foarte clar. Și văd și niște decizii importante. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Uite, te poți gândi la ceva important. Oracolul îmi spune, în legătură cu această situație pe care eu o văd aici, să te informezi mult mai bine. Da? Să te informezi mult mai bine, să citești mai mult, să te informezi mai mult despre această persoană, să comunici mai mult în jurul tău. Și apoi avem, tu mergi în direcția potrivită, da? Tu mergi în direcția bună. Pentru că, uite, văd aici un fel de rupere, da? E ceva neplăcut, poate să fie o legătură care se rupe între tine și cineva. Este vorba despre o legătură din punct de vedere emoțional, în mod special, aceasta se poate rupe. Sau este vorba despre ceva ascuns, ceva interzis. Și, uite, mi se repete acest mesaj, cum că e nevoie să mergi înainte pentru că este timpul potrivit pentru tine. Da? E timpul potrivit să acționezi, e timpul potrivit să faci tot ceea ce simți. Hai să vedem și un mesaj din partea oracolului astrologic. Și avem așa, planeta Marte, numărul 17, zodia Berbec, zodia Scorpion. Deci, simt aici o energie foarte puternică masculină. Din nou mi se repete acest mesaj cum că e nevoie să acționezi aici. Nu e suficient doar să gândești, doar să transmiți energii bune. E nevoie să acționezi. Asta e clar. Da? Iar apoi avem așa planeta Mercur, numărul 15, zodia Gemeni, zodia Fecioară. Și aici e ca și cum Universul spune că e nevoie să faci tot ceea ce tu spui, da? E nevoie să-ți găsești niște strategii foarte bune pentru a acționa, e nevoie să îți găsești tot felul de, afirmații potrivite, da? Gânduri potrivite. Însă e și despre a studia mai mult, da? Această mișcare, această activitate. Dar văd aici o persoană care, uite, poate să facă multe drumuri sau poate comunica foarte mult. Avem aici zodia Fecioară la baza pachetului, deci se accentuează ideea aceasta de practică, da? De a pune în practică ceva anume. Pentru că, da, este bine pentru că la nivel teoretic, da, tu îți dorești un anumit lucru, dar degeaba e dacă nu îl pui în practică. Și avem soarele, o legătură cu zodia Leu, dar din nou este o energie masculină aici. Uite, poate aveți un bărbat în jurul vostru care se pregătește să acționeze într-un anumit mod. Și avem zodia Rac, cifra 4. Este vorba, bineînțeles, pentru unii dintre voi și despre ideea de familie, casă, despre grija față de cineva. Da? Și poate, uite, avem Neptun, Berbec și Leu. Deci poate să fie cineva, uite, care acționează foarte mult aici din emoțiile sale, în viitorul foarte apropiat. Nu știu că e cineva clar foarte, foarte curajos, văd eu. Hai să mai vedem niște mesaje de la acest tarot. Ok, au ieșit câteva arcane majore, 2 arcane majore și avem așa, Marea Preoteasă și 7 de cupe, prima dată, și Cumpărăteasa. Ești într-un moment sau ai pe cineva în jurul tău care e secretos, e misterios, are tot felul de planuri, strategii, își face tot felul de iluzii în legătură cu o tăcere. Da? Iar apoi avem Împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță, din nou am mai ieșit Împărăteasa. Poate e vorba despre tine, despre a alege, da? Sau despre a îți da seama ce este cel mai important. Pentru că eu văd aici pe cineva care parcă stă în umbră, e cineva care nu vrea să comunice, e cineva care ține anumite lucruri pentru sufletul său.
dar și o persoană care este foarte mult pusă pe gânduri în legătură cu o problemă. Steaua, o legătură cu un vărsător. Deci mi se repetă acest mesaj, da? Cu steaua. Este clar vorba aici despre o inițiativă nouă, despre a te ghida după semne, despre a-ți urma acel vis pe care tu îl ai. Dar ce văd foarte clar e cineva care e gata să fie transparent, e gata să acționeze, e gata să spună lucrurilor pe nume. Mai vreau o carte. Și avem așa, Temperanța, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Mai avem și zodia săgetător, deci cineva care află un adevăr în legătură cu o problemă medicală, în legătură cu o problemă de suflet, dar văd aici clar și pe cineva care găsește o soluție potrivită pentru a aduce liniștea și pacea în această situație. Pentru unii poate să însemne și o împăcare. Dar din nou e cineva sacrificat aici. Asul de cupe, regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. E și o veste de pace, da? Doar că vestea asta, da, emoția asta, văd eu că are legătură cu ceva concret, da? Regele de monede totuși e foarte practic din fire. Poate e cineva care începe să simtă lucrurile diferit. Magicianul. Persoană care lucrează, este o persoană sigură pe ea. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Deci cineva care e pregătit aici să lupte pentru tine. Cineva care e pregătit să acționeze într-un anumit mod. Avem cavalerul de cupe, 6 de cupe. Deci știi, cineva care vrea să își răscumpere anumite greșeli din trecut, așa simt eu să transmit. Și văd clar aici o eliberare, o bucurie, o dreptate, da, care mi-apare. Hai să vedem ce zice și oracolul tău. Niște mesaje importante pentru tine. Și avem așa, zodia Capricorn, maturitate, muncă, deci vorba din nou despre muncă, despre a pune în practică, despre a te organiza. Avem luna Mai, cifra 5, zodia Gemeni, zodia Taur, te dorește cineva și te vorbește cineva de bine. Musafiri, soare, deci niște musafiri care îți vin în vizită. Avem luna Ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător, bani puțini și supărare. Da? Deci o persoană care îți poate veni în vizită și îți poate povesti despre niște probleme de suflet pe care le are. Apoi avem inițiala B cu mesajul blond sau blondă. Iar apoi avem invers, inițiala I. Deci o persoană care, știu eu, începe să vadă lucrurile diferit. Sau e vorba de o persoană care e ciudată. Un nou început, tânăr, realizarea dorințelor, elementul apă, putere, pasiune, cifra 8, vacanță, relaxare, anotimpul de vară. E ca și cum se deschide o perioadă de relaxare pentru tine, se deschide o perioadă înfloritoare, o perioadă în care lucrurile pur și simplu se așează așa de la sine. Da. Simt nevoia să mai extrag un mesaj din acest oracol. Deci avem așa, mesajul casă, relocare și ceva ascuns, ceva valoros. Și pentru unii este despre a rezolva ceva legat de ideea de stabilitate, casă, familie, a deveni mult mai stabil. Da?
noutăți, mesaje. Da? Deci cineva, uite, care îți dă niște vești în acest sens. Dar mai văd aici și o femeie care e supărată. O cheie, o blocare, deblocare, sarcină, sănătate, iar apoi avem putere și resurse. Deci cineva care își găsește resursele. Pentru că, uite, văd aici o supărare, da? Legată de ideea de stabilitate, de casă, familie, sau poate ai pe cineva în jurul tău care e supărat. Și în acest sens văd eu că se găsește o soluție. Soluția are legătură cu o schimbare, o transformare și cu a coopera cu cineva, cu a colabora cu cineva. Și este despre a pune punct la o situație. Da? Deci mi se repetă mesajul. Să vedem despre ce e vorba cu schimbarea asta, cum se poate produce sau ce se întâmplă. Are legătură cu o discuție pe care e nevoie să o ai cu cineva. Să mergi undeva, la un birou, la o masă, să discuți cu această persoană. Și avem așa, o persoană vicleană, intrigi între femei și lacrimi. Deci putem să discutăm și despre o persoană mai vicleană, din fire. Persoană care și eu poate și-a pierdut speranța în legătură cu o întâlnire. Unii simt că ați mai încercat să faceți asta, doar că nu au funcționat lucrurile și abia acum ele se desfășoară. E o veste mai puțin plăcută, dar din care cumva tu ești bine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.